familiile astea, mă, Trăivar, familia voastră să vă trăiască! Bă, nu așa să dă la pește, mă, Trăivar, familia! Mi-a luat cu asta randa să plimbă bancurile de pe aici, pe aici, așa! Nu așa să face, mă! E un minim respect aici, așa, mă! Nu se poate așa ceva, am venit aici, așa, să ne relaxăm, să ne destindem! Băi, Malone, nu te mai străi să nu mai facă gălăgii. Hai mai repede. Da, asta nu-mi place mie, mă, să vin la pește clămători. Bă, să moară mama, zic băieții. Bă, ce cu gălăgia, că ne deranjează peștii? Da, unde îi speriem? Eu văd că-i prindem. Bă, să moară mama, așa a zis ea. Ia gura, mă, clar? Ce te burzuluiești așa? Vezi că ți-a ieșit râma. E la mine. E la mine, l-am! Haide, bă! Ia micioc! Hai! Ia micioc! Ia! Hai, mă, scoate, Haide, mă! bă! Mă mare, mă găsești, brată! Bravo, iubire! Aveam nevoie și de salată la atâta pește, cât am prins noi, fetele azi. Păi să nu te p***i în el de pescuit,